România renega acest model. Vorbești la vectul cu vreo somitate la vectul tare, să vadă lumea cine ești tu. Dar cine ești tu, n-ai nimic de arătat, doar ambala strălucitor să ascundă mult căcat. Adevărat, e tare pizda ta, vreo 3 acta la ea, fiindcă restul au dat deja. Și deși n-are nimic în cap, se vrea a fi vedetă. Tu faci banii ca în depozit, că vrea etichetă. E plină de silicon, din subsol până în balcon. Ai grijă, nu umbla cu acu pe lângă balon. Și nu uita să cotizezi la băieți în cluburi, că s-ar putea ca alți băieți să te scoată în șuturi. Acum, nu la personal, am dat doar un exemplu. Oricum, sunt destui lingăi care să-ți facă templu, no? Ești o prințesă și cui pasă? Cum că dai impresă și cui pasă? Cum că ești la modă și cui pasă? Cum ai dă-te dracu că nu ne pasă? Nu plăia tu tati și cui pasă? Cum arunci tu banii și cui pasă? Cum ești un spectacol și cui pasă? Cum ai dă-te dracu că nu ne pasă? Bine, bine, doar așa am respect pentru țărani ce nu se dau altceva. Pentru șmecherii cu bani făcuți de ei și nu de tata. Mode sau nu la modă, gen cu gust e altceva. Dar apar niște pizde cu o mână în sus, geamantanul pe cont, că poate pleacă în munți. Merg într-o mie de bășini împrăștiate în jur, că ele nu se uită la hârtie când se șterg la cur. Se duc pe spate, alunecă pe pulă de maimuță în Q7. Apar leșinați de sub volan, cu cămășuță micuță pe burtă, da, da și da. Merg la terasă să bea, doar apă plată și cafea. Hai fresh, morților sunt sănătoși, deci fetelor și hoților, fetițe, băieței, spuneți voi acum cine dracu e ca ei, mă. Ești o prințesă și cui pasă? Cum că dai impresă și cui pasă? Cum că ești la modă și cui pasă? Cum ai dă-te dracu că nu ne pasă? Nu plăia tu tati și cui pasă? Cum arunci tu banii și cui pasă? Cum ești un spectacol și cui pasă? Cum ai dă-te dracu că nu ne pasă? Cine simte la apel cu voce prietenoasă, să le spune la penal să o ia încet spre casă. Domnișorul, du-te acasă, dragă, du-te acasă, nu ne pasă. Du-te acasă, du-te acasă. Cine simte la apel cu voce prietenoasă, să le spune la penal să o ia încet spre casă. Domnișorul, du-te acasă, dragă, du-te acasă, nu ne pasă. Du-te acasă, du-te acasă. Ești o prințesă și cui pasă? Cum că dai impresă și cui pasă? Cum că ești la modă și cui pasă? Cum ai dă-te dracu că nu ne pasă? Nu plăia tu tati și cui pasă? Cum arunci tu banii și cui pasă? Cum ești un spectacol și cui pasă? Cum ai dă-te dracu că nu ne pasă? Fiul cunoscutului om de afaceri Guțan Pârțian a fost jefuit în această după-amiază în mijlocul capitalei de către un grup de bărbați neidentificați până la acest moment, aceștia deposedându-l de bunuri și bani totalizând 7.000 de euro. Guțan Pârțian Junior solicită organelor mari să demareze ancheta privind prinderea atacatorilor și trimiterea acestora în instanțele de judecată. În caz contrar, declară el, tatăl său va interveni personal pentru a-i se face dreptate. Pentru OOTV, Sulfina Ștramb. Nu țineți chiar atât de aproape. Niciodată, vreodată nu o să-i prindă cineva, că sunt prea inteligent să-i agațe cu ceva. Niște hacker și vreo câțiva de la antiterorism într-o zi au hotărât să uite de patriotism. Înainte să dispară metodic după o listă, și-au distrus orice urmă din sistem, nu mai există. Au pus milioanele din carduri de pe net în casete de valori pentru zilele cu nori, care aveau familii, le-au luat cu ei și s-au exilat să încerce să o ardă CIA. Acum sunt cetățeni model cu vile în Malaga, infractori internaționali cu baza lângă Praga.
pașapoarte perfect executate la bulgari, comandate, aprobate, cumpărate, acte noi 50.000 la fiecare 3 luni, ca să fie la nevoie umbre de oameni mai buni. Într-o țară câte unul totdeauna la volan, e mai sigur, mai discret decât transportul aerian. Cu pasiune se ocupă cu șantaj, că sunt mulți șantajabili plini de bani în peisaj, și cu droguri și cu piste și cu crime. Au ca principiu crima trebuie să fie organizată bine. Niciodată, vreodată nu o să cadă undeva, că sunt prea inteligenți ca să știe careva. Apar doar acolo unde mare interes, dispar, se evaporă dosare și dovezi, ca victime, ca funduri în baruri de mașini, curăță scena celebri anonimi. Apar doar acolo unde mare interes, dispar, se evaporă dosare și dovezi, ca victime, ca funduri în baruri de mașini, curăță scena celebri anonimi. Sunt unii fără fețe la costume și mașini negre, chiar dacă-i vesocom, nimeni nu îi vede. Fără personaje cu cardeală despre bani, noi la voi ale întâmplării merge tot după plan. Spală bani, spală sânge, spală urme de câini și spală creiere, să poată să se spele pe mâini. Sunt peste lege și politică, direct în vârf, n-au încredere în tâmpe, ca să nu apară târf. Amortisor, control pentru sunet, nu apare pistol. Nimeni n-a văzut, nimeni n-a vorbit, nimeni n-a simțit când au venit și te-au luat subit. Ai încercat un căcat, ești clar încăcat, fără milă sau regret, por bagaj plasticat. În aci te-ai topit, ai dispărut așa, în Italia îi zicea mafia. Apar doar acolo unde mare interes, dispar, se evaporă dosare și dovezi, ca victime, ca funduri în baruri de mașini, curăță scena celebri anonimi. Apar doar acolo unde mare interes, dispar, se evaporă dosare și dovezi, ca victime, ca funduri în baruri de mașini, curăță scena celebri anonimi. Nimic luxurian la vedere, fără zâmbete de complezență sau plăcere. Cumpără suflete ca să facă avere, șantajează pe oricine la putere. Ai ajuns să-i cunoști, nu te bucura, ei sunt diavolii, tu doar unealta. Oameni fantomă, ești în formă, o să mori legat în propria bombă. Ca flegma la TBC și ca ciorba la lăptarul pe moarte. Da. Hai cu mă, da. Dacă eram polițist, nu mi-asumam niciun risc. Infractorii cotizau la mine ca la fisc. Dacă eram pompier, ardeai ca șobolanul în casă, și tu și măta, și zdreanța ta libidinoasă. Dacă eram ginecolog cu sticla în bot, te consultam de frică. E sănătos să dai la buci, în general nu strică. Dacă eram popă, eram periculos, frecam enoriașele matol, și sus și jos. Dacă eram chirurg, uitam în tine ceasul meu cu cup, patentul și un cuțit de pâine. Dacă eram un posesor de diamante, frate, făceam o geamgerie și tăiam doar geamuri sparte. Dacă eram de bani, gata, nu mai eram în viață. Vă zâmbeam expus la morgă, conservat în gheață. Sunt atâtea meserii frumoase și trebuie încercate. Aplauze, vă rog, sunt omul bun la toate. Aștept oferte și remunerație, momentan sunt fără ocupație. Sunt atâtea meserii frumoase și trebuie încercate. Aplauze, vă rog, sunt omul bun la toate. Aștept oferte și remunerație, momentan sunt fără ocupație. Dacă eram un canibal, iar tu erai doar o uretă, te luam la pulă în tufă, băganeam pula în ea de supă. Dacă eram poștaș, fugeam la dealer în oraș. Când tu mureai de foame, eu fumam iarbă și haș. Dacă eram gropar, te îngropam normal odată, apoi te profanam prelung bijuteria preferată. Dacă eram farmacist și cumpărai calmante, te îmbârligam să bagi în tine anabolizante. Dacă eram vidanjor, teleportam căcat cu presiune, calamicând eventual întreaga lume. Dacă eram ospătar și te prindeam la masă încăcat, la felul 2 serveai stilat flegme separat. Dacă eram șofer, te aveam ca victimă în cazier, băga-mi pula măta, mai fi lăsat șomer. Sunt atâtea meserii frumoase și trebuie încercate. Aplauze, vă rog, sunt omul bun la toate. Aștept oferte și remunerație, momentan sunt fără ocupație.
Sunt atâtea meserii frumoase și trebuie încercate. Aplauze, vă rog, sunt omul bun la toate. Aștept oferte și remunerație. Momentan sunt fără ocupație. Dacă eram un hot, să fiu cinstit, eram rapid și te lăsam în pula goală fără să simți nimic. Dacă eram aviator și rămâneam fără motor, îți luam din zbor parașuta, pula mea, doar n-o să mor. Dacă eram învățător la 1-4, săracul, copilul tău fuma și bea de-i sărea capul. Dacă eram navigator, plecam pe mări fără onor și mă întorceam blindat de bani, fără vapor. Dacă eram lăbar ereditar, munceam la CNA și mă sinucideam cu ritual pe piesa asta. Sunt atâtea meserii frumoase și trebuie încercate. Aplauze, vă rog, sunt omul bun la toate. Aștept oferte și remunerație. Momentan sunt fără ocupație. Sunt atâtea meserii frumoase și trebuie încercate. Aplauze, vă rog, sunt omul bun la toate. Aștept oferte și remunerație. Momentan sunt fără ocupație. Bună seara, doamnelor, domnișoarelor, târfelor și domnilor. Bine ați venit la emisiunea noastră, tot după blocuri. Gazdele dumneavoastră, ca și până acum, sunt Cadi, Tataie și Uzi. În această seară vom vorbi despre un subiect de multe ori ocolit: anturajul. Ce este anturajul? Părțile lui pozitive și părțile lui negative. Să-i dăm drumul. Viața ta, nu uita, anturajul este tot, asta nu se va schimba. A fost sau nu cu tine, ai fost sau nu cu el, nu mai contează unde, când și în ce fel. Viața ta, nu uita, anturajul este tot, asta nu se va schimba. A fost sau nu cu tine, ai fost sau nu cu el, nu mai contează unde, când și în ce fel. Există în fiecare colț, în fiecare loc din lume, include absolut tot, include fapte, nume de cartier, de loc, de bloc. Anturajul poate să fie partea bună, partea proastă dintr-o viață. Mi-amintesc atunci când mama îmi vorbea de anturaj 246. 80 ani au trecut, la alt nivel vorbesc. Un homar poate suspină la pușcărie, mă duc, mamă, sunt dependent de heroină. Anturajul a fost doar un exemplu, totul depinde de tovarăș, depinde cine se fute cu tine, dacă are bani la tine, dacă ai bani la el. Din orice motiv și în orice fel, nu poți să stai deoparte, nu poți să nu te bagi și totul de la spate te împinge ca să faci ce? Pentru tot ce am să fac, am să răspund, domn ofițer. Viața ta, nu uita, anturajul este tot, asta nu se va schimba. A fost sau nu cu tine, ai fost sau nu cu el, nu mai contează unde, când și în ce fel. Viața ta, nu uita, anturajul este tot, asta nu se va schimba. A fost sau nu cu tine, ai fost sau nu cu el, nu mai contează unde, când și în ce fel. Când o arzi cu o combinație în portbagaj, primul lucru pe care îl faci, sun la anturaj. Dai de belea, tot el e primul care știe, îi prefer pe 10 tăi în loc de alții 1000. De când erai mic, toți au vrut să spună o vorbă bună. Cine se seamănă se adună. Pentru tine au fost câțiva, sunt câțiva care vor fi. Aproape tot se iartă, nimic nu se uită. Ești legat de anturaj și el de tine. Dacă ție-ți merge treaba și pentru el e bine. O să-ți dai seama dacă e tovărășie atunci când o să fie în buzunare doar 1000. Ca și tine am luat-o și eu pe un drum. Mi-a preferat pe cei cu Nike celor la costum. De-aia am acum mafia lângă mine, care mă îndrumă, mă îndreaptă spre bine, ține la mine. Viața ta, nu uita, anturajul este tot, asta nu se va schimba. A fost sau nu cu tine, ai fost sau nu cu el, nu mai contează unde, când și în ce fel. Viața ta, nu uita, anturajul este tot, asta nu se va schimba. A fost sau nu cu tine, ai fost sau nu cu el, nu mai contează unde, când și în ce fel. Anturajul înseamnă viața ta, dar nu uita în ce fel. A fost sau nu cu tine, ai fost sau nu cu el. În cartier, în oraș, prins în anturaj, mereu cât o schimbare, cât un nou personaj. Viața ca atare și mulți sunt lângă tine, dar asta nu înseamnă că totul e bine. Poate fi oricum, poate fi ultimul drum, poate fi ceva mai rău sau ceva mai bun. Puțin în fiecare zi încerci să te schimbi, începi să elimini și începi să te prinzi. Rămâi între ai tăi, asta contează, faci tot cu ei, milioanele de lei.
Bulangii și căcănac vor fi întotdeauna, atâta timp cât banii o să conducă lumea. Eu îi fac pe bani să nu mă facă ei pe mine, pentru toți ai mei, numai bine. Viața ta, nu uita, anturajul este tot, asta nu se va schimba. A fost sau nu cu tine, ai fost sau nu cu el, nu mai contează unde, când și în ce fel. Viața ta, nu uita, anturajul este tot, asta nu se va schimba. A fost sau nu cu tine, ai fost sau nu cu el, nu mai contează unde, când și în ce fel. Anturajul.